Vom reacționa la piesa lui Abi, Dis Alex Velea. Să începem. Deci, deja ați văzut cum a început intro-ul cu o fată care, da, cred că vine acolo, cred că a obligat-o, cred că s-a uitat prima oară la intro-ul piesei înainte să se bage în ea. Să continuăm. După cum vedeți, ați văzut poza cu Alex Velea într-un cărucior și pe un scaun care făcea reclamă la Tigăi, după cum vedem. Și numărul ăla are 11 numere și nu merge, adică... Wow, deci a început cu înjurăturile, credeam că începe mai tare. Oh, ce rimă! Da, Alex Velea nu îi se potrivește ca trapper, era mai bine cum era înainte. Adevărat, nu țin cu nimeni, dar e cam adevărat ce spune Abi. Abi, ce-o e așa de tare, că nici Velea nu e așa de rău. Da, asta e adevărat. Alex Velea a colaborat cu Smiley și a făcut cash-ul, bossule, cash-ul. Da, cum spuneam. Wow! A venit partea raiului, bossule. Asta vreau de la Abi. Da, Abi nu e așa de rău, e la mișto, dar așa genul, dacă Velea nu dădea disul Abi, nici Abi nu continua și nu vinea nici Lino Golden. Dar da. Frumoasa și bestia, Velea și Antonia. Adică Velea e frumoasa și Antonia e bestia. Da. Abi, de ce ești așa de rău? Ar putea fi oricui. V-ați dat la schimb toată viața pe o zi din viața mea, viața mea. Partea asta chiar m-a prins când a dat toată viața pe o zi din viața mea. Lângă mine niciodată niciun fraier n-o să stea, n-o să stea. Niciun fraier n-o să stea. A venit ori. Eu toate vedetele din țară la mișto. Softică-s pe mine că fac numai ce vreau eu, că fac numai euro, 10.000 de euro.
calitatea atât de proastă, să știți că nu este vina mea, e vina telefonului. Mi-a plăcut de Abi, a fost excelent. Și pentru data viitoare, eu am fost Mihai și ne vedem data viitoare. Pa, pa!